Rебята, ne-a venit comanda de la DJI. Aici avem două microfoane pentru un sunet mai calitativ pentru vlogurile noastre. Ce efectiv, mă. Tax, rебята, uitați încoace. Eu vorbesc de la microfonul meu. Eu vorbesc de la microfonul meu, uitați și calitate bună. Nu? Chiar e bună. Este DJI ăsta, nu ți хуй поймешь și китайский variant. Este DJI original, rебята. Rебята, noi avem o rugăminte la voi. Dați să îngrămădim 10.000 de urmăritori ca să pornim monetizarea, să începem a face bani de pe monetizare, ca să cumpărăm o cameră profesională. Noi avem un scop din banii de pe TikTok care să-i facem, să cumpărăm o cameră profesională. Așa e, bratan? Foarte corect, așa că nu uitați, vă abonați, să dați o inimioară, o distribuire și un comentariu acolo să vedem părerea voastră și... Na. Noi oricum ați ne stărim și să facem ceva frumos pentru voi, că să aveți, să vă uitați la ceva interesant, ceva normal și ne stărim să progresăm, nu stăm pe un loc. Avem deja microfoane, vrem o cameră profesională și ideile și bâncă și mai interesante.